parte rare, comune, au picat mari parte rare, hai cu comunele, epică și legendară, băi, și legendară, ok, legendarea din Crown Chase, bă, am simțit, am văzut că pică rare, rare și a venit și legendară, avem și un trei execuționeri, foarte bine, foarte bine. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Ei bine, înainte de a începe acest episod, v-aș ruga să mergeți și voi pe linkul din descriere. Aveți un link în descriere de la canalul lui Val Gaming HD. Haideți să ne abonăm și la el în număr cât mai mare și haideți să vă prezint în mare parte. Hai să dăm și aici cu notificări și chestii. Cam ce postează el? El postează în general clipuri de pe telefon, cu jocuri de pe telefon foarte, foarte interesante. Vedeți aici My Talking Tom, Looney Tunes Dash versus Subway Surfer, ia uzi, și am văzut și una interesantă, Subway Surfers versus Despicable Me, Mini Rush, ceea ce e destul de interesant. Vedeți, are multe jocuri pe telefon, dacă vreți să vă uitați și voi la el. Vedeți aici niște thumbnail-uri, un banner super, super fain. Treci și la el, aveți un link în descriere și v-aș ruga să vă abonați în număr cât mai mare și să fiți activ. Da, Salutare haideți și să trecem bine la v-am episod, da. regăsit la un nou episod din Chest Opening. Ei bine, vom avea doar un Chest Opening, dar este destul de mare și super, super genial. În primul și primul rând, vedeți aici ori genialele chesturi, Free Chest, Crown Chest, două magical, un legendary, un giant și un epic chest. Mai avem și un clan chest de asemenea, hai să-i donăm și noi aici. N-are aici nimic la challenge. Prima parte avem un opening și după aia vom juca și la challenge pe contul meu, să vedem ce putem face și pe acolo. Poate facem ceva win-uri, de ce nu? Am deja 3 win-uri, cred, și un singur lose, poate câștigăm, cine știe, vom vedea după aceea. Ok, în primul și în primul rând, hai să dăm cu free chest-ul aici, blană. Hai să zicem că e Hog Rider-ul ăsta. Sunt de pe contul lui Eddie, by the way, m-a rugat să vă las linkul lui de la canal în descriere. Face și el design, poate da și voi acolo geană, de ce nu, face design de Minecraft. Haideți să vedem din Crown Chest, ne pică și nouă ceva, două gemuri, Ice Spirit, Tombstone, muschetară și Tesla. Bă, am crezut că pică ceva, am crezut că pică ceva. Haideți să vedem din Clan Chest, poate ne aduce ceva noroc. 1620 gold, băi, mi-e cam milă să-i irosesc 10.000 gold pentru un singur epic chest care nu e genial. Poate o să ne aducă ceva bun, cine știe. Hai să vedem, Tombstone, 5 Tombstone-uri, Furnal, ok, multe rare, comune. Au picat mari parte rare, hai cu comunele. Epică și legendară, băi, și legendară. Ok, legendarea din Crown Chest, bani, am simțit-o, am văzut că pică rare, rare și a venit și legendară. Avem și un execu 3 execuționeri, foarte bine, foarte bine și un electro, hai te rog, un electro. Și Inferno, nu știu dacă l-avea, nu l-avea. Am dat unlocked la o nouă legendară super, super tare. Hai să-i dăm aici cu Epic Chest-ul să mai vedem ce ne pică și din ăsta. Două lightning-uri super bine, tornadă, freeze și Goblin Barrel. Băi, nu e rău, poate să-l facă la 4. Nu e rău deloc. Haideți să vedem următoarele chesturi. Avem un giant aici, să vedem. Băi, nu mă aștept la multe chestii din el. 740 gold, Barbarian Hat, muschetară, furnal și Tesla. Mamă, i-a dat Tesla, i-a dat o palmă peste bot. Așa ceva. Haideți să vedem. Două magicaluri, două potențiale legendare plus legendary chestul. Hai să vedem, mi-am vibrat acolo telefonul și mă uitam. Hai să vedem, Fire Spirits, Minion Horde, Archer, s-au picat foarte multe comune, rarele nu au picat de ajuns și nu este legendară. Avem 3 golemi, nu-i rău, nu-i rău, băieți. Haideți să vedem următorul magical, ne aduce tot 1050 Gold Fire Spirits. Hai să asta să fie unul rapid, Barbarian Hat și Lightning. Ok, a venit momentul decisiv, a doua legendară din acest opening. Hai să vedem, ne uităm puțin la legendarele lui. Are Bandit, nu e rău, Bandita chiar e foarte, foarte bună. Bandita e foarte bună, părerea mea. Are The Log, i-am adus noi Inferno astăzi și mai are nevoie de 4 legendare. Băi, eu aș vrea să-i aduc un Lumber sau un Graveyard. Băi, presim că e un Graveyard. Stă bine cu legendarele, chiar stă destul de bine. Are și Prințesă, Log, Miner.
chiar nu e rău. Adică ai aplicat Inferno 1, e cea mai genială carte, băi, dar dacă știi să o folosești chiar e bun. Haideți să vedem din Legendary. Ba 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 miner. Ok, îl poate duce la 2. Nu e rău. Oh, l-avea la 2 deja. Nu e rău, frate, nu e rău, dar putea să-i pice un Sparky, de exemplu, știi? Bă, minerul sper să-l folosească, adică, na, i-am dat unlock decât la o singură legendară, asta e unlucky, ce să-și facem acum? Haideți să ne jucăm și ceva meciuri la acel challenge care e aproape pe sfârșit, mai am 12 ore, wow! Ok, am intrat și pe contul meu, avem aici Ramp Up Challenge, am câștigat eu 3 meciuri și un singur luz și luzul ăla l-am făcut din cauza lagului. Eram în mașină și gen mă mișcam și erau câteva zone în care nu mergea netul chiar atât de mult, chiar atât de bine de la date și din cauza aia am pierdut. Asta este. Haideți să vedem cum ne descurcăm în acest meci. Punem aici un Ice Wizard destul de bine, pot să zic, nu mai are minion Hordus, sunt curios ce o să pună. Ok, a pus acolo un Fireball. Fireball. Hai să spunem un Goblin Gang să nu dea foarte mult damage pe turn. N-a dat absolut deloc damage pe turn și noi am luat un damage bunicel pe partea dreaptă. Ce loc frumos acolo și dă charge-ul foarte, foarte bine. Luăm turnul. Îi luăm turnul cu siguranță. Haideți să punem un Goblin Gang aici și niște minioni pentru a ne păra de acel hog. Punem și un furnal și ne-a dat un damage destul de urât. Aproape ne-a luat turnul, dar noi am luat turnul, știi? Și el mai trebuie să pună un fireball, ce mai probabil, și ne-a luat și pe al... Ne-a luat și turnul, din păcate, n-am avut ce face acolo. Trebuie să ne apărăm aici, rapid, rapid, punem și un knight. Fără restul ăsta, nu știu dacă o să ajute cu ceva și n-am apucat să ne dea foarte mult damage. Hai să punem repede un balon aici, nu se așteaptă la chestia asta, punem și un Ice Wizard. Sunt Eminem, frate. Da, Minion Horde-ul ăla o să-mi dea de cap. O să mă sece. Haideți să vedem, punem un BTRM, niște goblini. Oh my god, guys. Am pus acolo un log. S-a descurcat cât de cât ok. Ia să vedem pe partea dreaptă, se întâmplă și ceva acolo. Oh, a pus un electro foarte bun. Un electro foarte bun, chiar un electro bun acolo. Hai să vedem, pune un Fireball. Și asta e aș pe mai avem pe turnul acelea. Nu, don't do this. Don't do this, un hit, atât, nu mai mult, perfect. Hai să băgăm un balon, punem un furnal, te rog să n-aibă minion horde, dar l-are. Ok, am crezut că nu l-are. Poate trebuia să aștept să-l pună, dar până atunci hai să facem repede. Cycle, am vrut să zic, ne-a luat turnul, n-am fost atent. Chiar m-am concentrat prea mult pe partea stângă și ne-a luat turnul pe partea dreaptă. Am făcut și două luzuri. Ne apropiem să facem și în crown chest-ul. Hai să-i dăm battle. Ce să și facem acum? Na. Ok, urât aici. E urât. Hai să punem un Goblin Gang. Până ajung. Urât logo-ul ăla, dar nu ne-a luat foarte mult damage. Suntem puțin în avantaj acum. Hai să punem repede un BTRM. Trebuia să mă sincronizez cu... furnalul ăla, îi spune și un loc rapid pentru acea valchirii, dăm, nu dăm charge-ul din păcate, dar am prins acolo măcar un hit de la barbarien, de la barbarul ăla de fapt, îi spune furnal, aici trebuie să spamez mult furnalul dacă n-ați înțeles, punem și un knight, beterem aici și un goblin gang, cred că o să-mi pună logul cel mai probabil, hai să mai punem și un ice wizard și un balon, frate, nu se așteaptă la balonul ăsta, te asigur, ok, mai punem un furnal și e cam rip pentru el, pot spune, punem și un the log, i-am luat turnul super, super easy, am făcut și 4 win-uri cel mai probabil, adică nu știu ce ar mai putea pune el chiar atât de mult să-mi ia turnul, hai să punem aici un furnal. Perfect. Hai să ne dăm puțin pe partea stângă. Nu mai are timp, vă asigur chestia asta. Nu mai are timp să facă nimic. Ok. Easy peasy, lemon squeezy. Nice, match over, 4 win-uri, 2 luzuri. Nu cred că mai avem cum să câștigăm, dar poate mai luăm reward-uri următor, cine știe. Adică mai avem nevoie de încă un win. Hai să facem și crown chest-uri, chiar m-ar bucura să facem crown chest-ul. Mai avem nevoie de încă un win și am luat acest reward de 2500. Reward-ul ăsta de 3 epice și un giant chest nu mă încântă chiar atât de mult. Deci practic a fost un challenge de pomană, părerea mea, n-a fost cine știe ce. Hai să dăm la Bep de-l iarăși și să vedem. Poate dăm de încă un jucător care
să îl tăbăcim la popou. Ok. Balon aici și cred că o să facem un push destul de interesant. Fireball-ul ăla urât. Bowl s-a panicat acolo. Sper să n-aibă mini horde. Nu are mini horde și i-am dat un hit. Două, nu, cred că nu. Nu. Nope. A pus acolo Electro White, spunem un dolog. Punem încă un furnal pentru că o să scoate Electro-ul ăla. Urât, urât, urât. Minion, minion, minion. Rapid, rapid, rapid. Dacă aș pune Goblin Gang, i-aș scoate foarte, foarte ușor. Bă, n-a fost chiar atât de rău, dar se putea și mai bine. O să mi scoată. Hai, spunem un Wizard mai în spate puțin. Cred că și mai în spate trebuia să-l pun. Da, și mai în spate trebuia să-l pun. Ok, o să-ți bat acolo cu Baby Dragon-ul acesta. Îți punem un balon, la fel, la fel, la fel, un knight, furnace și s-a dublat la 2x elixir. Da, n-am apucat să fac nimic acolo aparent. Punem minioni. Uliu, uliu, mamaie. Dă-i acolo, dă-i acolo, că nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine, băieți. Punem un dolog rapid, punem un dolog rapid și ne-a luat turnul. Ne-a luat turnul, nope. Nu mai am nici o șansă, fraților. M-a spamat cu bowleri și asta a fost totul. Nu mai puteam să pun nimic. Puneam minioni, puneam Baby Dragon, puneam Goblin Gang, mi scotea cu bowlerul. N-am avut ce face. Ok, am pierdut. Haideți să vedem ce ne pică și nouă din clan, din chestul acesta. De voiam să zic clan chest. Ce ne pică din chestul acesta, nu prea mare așteptări, 390 gold, ne apropiat încet încet de 40.000 să luăm și noi o legendară Cannon, Goblins și Muschetar. Ok, am și o legendară aici în shop, am și oferta asta, dar nu prea mă tentează, e destul de scumpă și sincer să fiu. Poate se merită, dar nu aș băga sincer atât de mult. Hai să vedem, legendarea este Electro Wizard, este o legendară foarte bună, o să mai pice, dar deocamdată nu avem banii pentru a o cumpăra. Ok, băieți, cam asta a fi cu acest clip, n-am putut să deschide nici crown chest-ul, asta este, eu am fost Sinner și ne revedem data viitoare.